În loc să alegi un personaj, în acest videoclip vei învăța cum să desenezi singur unul. Aceasta îți va permite să adaugi creativitate și personalitate proiectului tău. Pentru a începe, decide ce literă din nume vei desena. Acest exemplu desenează și animă litera A, însă poți desena o literă pentru numele pe care îl animi. Click pe Desenează un personaj nou. Aceasta te va aduce în fila Costume, unde vei desena litera ta. Folosește pensula pentru a desena conturul literei. Adaugă culoarea. Folosește liniile pentru a sublinia sau adăuga personalitate literei tale. Experimentează cu diferite unelte până când îți place litera pe care ai desenat-o. Dacă faci o greșeală sau nu-ți place ce ai desenat, folosește radiera. Apoi, mută litera în locul unde va apărea pe scenă. După aceea, adaugă mișcare la litera făcută pentru ca litera să acționeze în cadrul animației tale. Dă click pe fila Cod. Asigură-te că personajul desenat este selectat. Dă click pe meniul Mișcare. Dă click, ține apăsat și trage un bloc Mergi. Dă click pe bloc de câteva ori. Personajul se mișcă, însă într-o singură direcție. Blocul Mergi conține o valoare care este un număr pozitiv. Pentru a face personajul să se miște în direcția opusă, trage un alt bloc Mergi și schimbă valoarea la -10. Nu conecta cele două blocuri între ele. Dă click pe bloc. Personajul merge în direcția opusă. Apoi, fă personajul să se miște repetat înainte și înapoi. Conectează cele două blocuri Mergi, apoi dă click pe meniul Control și trage un bloc Repetă. Pune blocul Repetă în jurul celor două blocuri Mergi. Dă click pe stiva de blocuri. Personajul nu s-a mișcat. El de fapt s-a mișcat, însă se mișcă prea repede ca să-l vezi. Pentru a remedia acest lucru, din meniul Control, trage un bloc Așteaptă și pune-l între cele două blocuri Mergi. Trage un al doilea bloc Așteaptă și pune-l sub al doilea bloc Mergi. Modifică valorile din ambele blocuri Așteaptă la o valoare mai mică de timp, cum ar fi 0,1. Dă click pe stiva de blocuri. Personajul se mișcă repetat înainte și înapoi. Fă animația să ruleze când se dă click pe personaj. Din meniul Evenimente, trage un bloc când se dă click pe acest personaj și pune-l deasupra stivei tale de blocuri. Personajul creat de tine se mișcă repetat înainte și înapoi când dai click pe el. Acum este rândul tău. Desenează propria ta literă personaj, adaugă două blocuri Mergi, unul cu o valoare pozitivă și unul cu una negativă, adaugă un bloc Repetă, adaugă două blocuri Așteaptă și modifică valorile la 0,1 și adaugă un eveniment când se dă click pe personaj. După ce ai terminat acești pași, întoarce-te la această pagină pentru a alege un alt program de completare pe care să-l încerci.